Shady, shady. Yeah, yeah, yeah. It's a movement. It's a movement. You can't stop it. Stop it. Ferrari F50. Yeah, I say I run it, cause I'm in control. Hitting out it, gonna see a couple shots of Patron. I ain't feeling alright, I get your eyes a kite. Party pop, shawty said she coming with me tonight. I ain't self-deleting, I ain't snapping and popping either. I'm bobbing my head, or I'm just standing there watching. I'm a hustler, I hustle, you can tell that I'm paid. And I protect what I got, I'm in the house with my blade. Nigga, you front, you gon' get it. Nu filmat finala. Păi filmezi echipa mea. Aha. Eu de la Miroslava. Ah, ok, da. Mă întreba dacă de ce nu filmezi finala mare. Schimbando! Hai sus, Alex, hai sus! Vezi că-ți pleacă Baciule? Baciu ți-a plecat în spate. Bravo, da. Control! Rafi, e lângă tine, Rafa! Bă, băieți, treziți-vă, băi! Tu arunci, iar! Matei, una, două, schimbă, era partea opusă liberă. Om de bilet, Mario! Nu sta adversarul în spate, Mario, bravo! Aveți grijă la bară. Om, Matei, bravo! Hai, Matei! Bravo! Hai, Dobă, hai, Cobric! Hai! Pleacă tine! Dă-i! Hai, Cobric! Din prima, Timur, sau fă preluare, cum crezi? Hai, Timi! Bă, Timur, haide, tată, puțin! Joacă mic, lângă tine! Mai sus, Alex! Rafa, mai sus! Urcă! Urcă! Da, vorbește, Filip! Hai, Matei, nu-i nimic, Matei! Sus, Cobric! Coboară, pucă stânga, Mario, coboară, ai dreapta! Ioți, așa! David, Pieru, stai mai sus! Dacă joacă lungă, asta joacă lungă! Haide, Filip, hai! Tu, Sane, ai răbdare, vezi, Cobric, aici joacă! Urmărește și urcă-i de aici! Du-te spre el, că acum ți-am arătat, băi, băiatule! Mai sus, Rafa! Mai sus, Alex! Tudor, tu ai în spate, Tudor! Timi lateral! Hai, Cobric, hai, Cobric! Vino în teren, vino! Da! Matei! Alex, vino la tine! Fac pe partea opusă, e liberă, goală, bun! Hai, Matei! Bravo, Sane, mută dincolo, bravo! Bravo, singur, intră în teren, Mario, curaj! Centrare! Bravo, și... Hai, Cobric! Hai, Cobric! Aoleu, ce... E, Tudor! Am mingea pe dreptul, mi-o pun pe stângul să dau pas. Dau un adversar. Cine bate? Chișcă, Matei! Rafa, mai sus! Nu, Alex! Rafa se duce acolo! Urcă sus, Alex! Urcă timp! Cobric, deflăm mult, deschide! Tu, Timur, dă Timur! Hai, Mario! Hai, răscută mai Matei mai în centru, bravo! Oprește, Timur! Du-te mijlocaș stânga, Baciu!
Mijlocaș dreapta, Dan! 2 fundași, 3 mijlocași, un atacar, Rafa! Atacar central! Hai Mario, tu Lucane, ești cu fața, bravo! Hai Matei, hai Dobă! Pleacă Plucea! Hai! Da, Bacile, da, foarte bine! Bravo, dă mai departe, Matei! Una! Urte Mario! Da! Uite, joacă una, Dobă! Hai, nu-i nimic, capul să-ți casă gura! Nu mai veni în Doamne, rămâi între ei! Dă capul! Hai, Rafi, haide! Ianis! Bagă-mă fruntea fără frunte, coboară Tudor! Alex! Cent! Nu mai pleca lateral, coboară Timur! Niște stane încrucișează, Dobă, ce-am făcut ieri! Aoleu, ați uitat, așa, ia uite! Ia uite, vă lasă singuri! Uite, centrare! Bravo! Mută Cobrin! Matei, stane, rămâi între ei! Se joacă mic! Du-te mai aproape, atât acolo, la marginea care o tu acum, nu tantonează! Hai, Dobă! Hai, Cobrin! Și dă-i-o! Bravo, Matei, hai, Dobă! Vezi tu pleacă în stânga, Mario! Lasă-l, ia uite! Joacă! Hai, Mario! Pregătit, Andu, prea lung de bară, Andu! Bravo! Hai, Matei, pleacă, stane! Din coace, bravo! Singur, Cobrin! Hai, Cobrin, nu mai alerga pe lângă minge! Tu baci-o! Bravo, băi, copilul, bravo! Alex, dacă nu-mi dai drumul repede, de mare. Mișcă! Matei! Crucișează cu Stan! Joacă! Bravo! Matei! Dobă! Cu Stan! Ce-am făcut ieri? Dob, stane! Și așa, mă! Hai, stane! Nu cade, tu, Matei! Bravo! Bun, Rafa intră centru, pleacă lung de linie Tudor. Rafa intră centru, pleacă lung de linie Tudor. Da, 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 cazi acolo, Rafi, că se faul. Pune corpul, David! Așa! Nu iese de acolo. Hai, Cobrin! Calm, pasiv. Bravo! Turoșca! Dincolo! Dincolo, Stani! Bravo, Stani! Hai, Stani, urcă, bravo! Hai, Mario! Nu voi ne-ați flat, Matei! Hai, Mario! Hai, Roșca, alerg! Uite, Dobă, arată-te, Dobă! Mai sus! Cobrin! Alex, ai ce? Cobrin! Mută! Cobrin, vino aici! Hai, Mario! Veniți aici! Mario! Vino aici, Cobrin! Atacam jos! Hai, Stani! Hai, Mateu! Haide, bă, băiat, ia mai repede! Gata, gata, că e bine, e bine, e bine! Hai, hai, minut! Mișcă, Stani, Stani, nu! Rafa, n-are voie să pune de acolo fără marcare. Urcă! Hai, Alex! Bravo, Matei! Dă-i-o! Urcă, minut! Hai, minut! Minut! Este bine! Bine! Hai, Raul! Bravo! Hai, minut, ia la mână! Hai, minut! Dă-i-o! Hai, hai, Stani! Hai, David! Rafa! Bravo, David! Urcă, David! Bravo! Hai, Stani! Nu-i nimic, bravo! Bună la mine! Ce-ai, mă? Tu, Matei, tu, Stani! Tu, Matei, bravo, noi! Hai, Ești bine, da? Sigur? Ok. Respir. Mijlocaș central, da, atunci. Da? Respir. Da?
Vezi că vine din spate, Matei. Da, Alex, păi acum, Alex, forța! Hai, Dobă, hai, bine. Urcă, Romila. Hai, urcă. No. Ce-a fost? Ce-a fost? Pui. Hala, copil. Roti, vino aici, aici. Este vreo asistentă medicală? Erau aici. Domnișoară! Doamne! Medic! Facebook! Domnișoară! Prea concentrată la... Aici! Aici! Rafa, întinde-te pe spate. Aici, domnișoară. Aici. Stai în picioare. Stai în picioare. Așa. Nu știa. Ia mama cu mâna. Mingea la domnul. Aut, trebuie să batem. Aut, trebuie să batem noi. 2 minute, că aut a fost. Stane, Matei, Dobă, fă-mă în crucișele, mă, du-te mă aproape cu Stan, bă. Hai, Romila. Ce aici, mă, vorbește, mă. Joacă cu Stan. Urcă-i mai Joacă, desfă. spatele tău de nu-ți atent. Bravo, desfă, urcă. Pleacă, hai, Raul. Bine, pune punctea aia, cum trebuie. Merge? Raul, merge sau nu? Raul, cum e? Raul, e bine? Apărați, Alex, la careu, Cristi, ai grijă să nu pleci. Hai, cu scută, dormi! Dormi! Hai, Raul! Stane! Hai, Stane, tu dai! Tambarado! Hai, bravo! Bravo! Hai înapoi, cu fața! Cu fața, ne retragem! Tu rămâi, Matei, între ei! Fără frică, piticule. Tu, Stane! Pleacă peste el. Bravo, și Hai! Urcă, Roti! Bravo! Hai, Raul! Finala la ei. Eu zic că câștigă LPS. Nu zic în finala, dar... Raul, dă pas, Raul, din coace! Hai, minuț, hai, Stane! Ești! Hai, Cristi! Ești! Bravo, be, bravo! Hai, Raul, hai, nimic, copii, hai! Hai să ne revenim! Mă, taci din gură, mă! Domnul, el vrea să-i dau. Mai sus, Tudor. Ai grijă, dar să nu plece gaură. Bravo, Alex, da! Coordonează mișcări. Da! Și partea cealaltă. Da, bă, tată, da! Hai, Raul! Pregăti, Leo! Hai. Și eu n-ai fața mea. Trifi, echipat aici. Oameni! Om în spatele tău, Rod! Stai sus, Matei! Bravo! Dă-i el, Stan! Hai, mă, copii, mă! Hai! Da, două ore dată la ea, două ore. Mișcă, încrucișează, Stane cu Dobă! Băi, băieți! Bravo și coboară, Alex! Hai, Raul! Tudor! Mișcă! Bravo, Alex, hai sus! Hai, Stane! Pleacă! Minut! Bravo, Stane! Iani! Oprește-te, medic! Ușoară, mai Doamna medic, în partea cealaltă. Alex, merge! E ok, da? Hai la joc! Dan, așează-ți, țipă la ei! Tudor! Alex! Ianis, stai fără om, Ianis! Bravo, Alex! Bravo, hai, Matei! Matei, dă drumul! Hai, Stani, merge, Stani! Nu te mai duce pe el! Dă-i, mergi, vino!
offside. Offside-ul la care... Matei, hai stai în centru aici. Dobă, urcă mai sus, Dobă. Filip, Încrucișează, Matei, cu star. Tudor, Băi, băieți, stai în cameră, dă-te așa. Întoarce. Noi. Out. Lasă-l pe minut. Nu-i. Un minut. Dar invers a fost. Dă-te Radu de acolo. Radu din aproape. Joacă peste el. Bravo. Primul Tudor. Da, și încă o dată. Vorbește primul cu Stani. Du-te peste el. Hai, Stan! Bravo. Cine scuță? 3. Bucla! Pitic, vino. Da, Nu, Matei, dă drumul în ea. da, și partea cealaltă. Hai, Matei. Fără frică, bă! Merge Raul, deschide Raul. Deschide-te. Bravo, dacă băi! vine acolo, îl blochezi și pe el. Bravo, Cristian, bravo! Raul, deschide la Ianis, margine. Păi împinge! dacă tu vii încoace, îl blochezi și pe el. Bravo! Vezi că pleacă Baciu! Baciu, vezi că pleacă! Singur, Stane, dă-i! Hai, Bravo, Stane! Bă, tată, ăla-i penaltul după. Bravo, Bonjoara! Filip! Excelent! Cristi! După aia a fost Paul. A făcut blocare. La mine trimează, atacant! Atacant, bă! Băgat dreapta, Frate, dar el s-o băgat, n-are cum. Era și penalti. Matei, Dobă, vină încoa. Dom'le, dar el s-o băgat, nu-i fault. El s-o băgat. Dobă, vină. Raul, te duci în centru. Stane, du-te mijlocați dreapta. Du-te. Matei, Dobă, vină Raul, minut aici. Ești, mă, din pot. Zimi! Jos, Cristian, jos! Hai, Stane. Mai repede, Cristi! Bravo, Stane. Da, e mâna sus! Mâna sus și vino la loc! Timur! Du-te, Raul, și Timur! Vino la mine, Denis, mijlocaș stângă, stai în pe spate. Vă plătiți gura, Tudor, te pregătești, plătiți-vă gura, Rafi mai merge? Cum simt? Nu-te la mine. Gata, nu? Bun. Hai, Radu, urmărește, Radu. Pleacă, Dan, Stane. aproape de el, Alex, strâng. Minut când lovește mingea, ai plecat. Dan, Alex, Cu gri, nu mai dau Trip. gri. vino aici. Pleacă! Hai, Raul, ai răbdare. Pleacă, mă, că la limita care e. Hai, minut. Roti, vino aici. Du-te. Să mai Hai înapoi, mă, strânge minut. Hai, Călin. Bravo, Călin. Minut. Bravo, Matei. Pas. Coboară, Cristi. Hai, Radu, arată-te. Mai bine așa, urmărește tripon. Pregătește rolul, Leo. Urmărește trip. Ajută. Hai, Matei, dă pas. Dă-i-o. Îți vine. Hai, Radu. Hai, minut. Hai, Raul. Dă-i-o lui Stan. Bravo, Alex. Hai, dă-i-o, Radu, lui Stan. Dă-i-o, mă. Bravo, Ianis. Băi, Radu, mă. Ieși. Foarte bine, respirați, copii, respirați. Hai, copii. Hai, Leo. Respire. Ia uite. E Denis. Desfă, Jos! Urcă, Jos! urcă. Desfă, Stane. Hai, Raul. Cristi, mai Du-te, jos. Raul. Hai, Raul. Tu dai, Matei. Tu, hai, bravo. Foarte Călin, bine, bravo, coboară. Vino, Cristian. Coboară cu fața. Cu față în față, Filip. Simplu, Ianis, da. Hai, Filip. Bine. Tripane, ia-i fața, trip. Hai, Matei.
Hai, Matei! Bravo, măi, copii! Bravo, Matei! Strângeți, Cristi, strânge mai jos! Urcă, Stane, fă-i loc! Stane, fă-i loc! Paul, taci! Așa-i, așa-i, așa-i. Desfă minut, minut, deschide mult! Coboare, Alex! Hai, Raul, bate! Tip! Nu stau în spatele lângă, iau fața! Merge, Matei! Ce are tine? Matei! Hai, Matei! Hai, Matei, hai! Dan aproape de el. Ianis! Strânge-mă, centru mai repede. Denis! Tudor, Lasă-l amândoi, mult, uitați-vă băi, la mai meciul nostru, băi. La meciul nostru vă uitați. Cu cine jucăm, Tudor? Tudor, cu cine jucăm acum? Cu Hujana? Bravo! Hai, Stani, până la... Bravo, hai! Hai, minut! Foarte bine, pleacă trip! Yes! Ajută-l! 1-1, bravo, Matei! Bravo, bravo, bravo! Hai, dăm! Foarte bine, Alex! Alex! Mai sus, Ianis! Om în spate! Ia uite, Matei! Matei! Pleacă Radu! Desfă Radu aici! Hai, băi, Radu! Mută-ți Raul! Bravo! Hai, hai, dobă! Bravo, uite cu ea! Uite tricou, uite tricou! Mută dincolo, desfă Stane! Hai, Radu! Hai, Stane! Hai înapoi, Matei! Păi, Stane, alergă! Yes! Stai în poartă, stai în poartă! Bravo, corner, respiră, Dan! Dan! Pitic, coboară pe Ianis! Ianis! Hai la mine, du-te tu! E, Tudor! Hai, te rog, da? Hai! Hai, hai! Da, da, exact, uitau toți. Hai, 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 Leo! Alex, mai aproape de portar! Du-te, du-te cum îți zic! Du-te, Alex! Bravo, respiră, Can, Denis! Te duci la loc! Pe ăsta, las-o, las-o, de nu-ți vine să arunce! Denis, mai jos! Tudor! Alex! Alex! Coboară aici, cum îți zic eu! Hai, hai! Vezi, Matei, om! Hai pe Raul aici! Da, Alex, da! Hai, hai, Matei! Noi! Coborâm, coborâm! Hai, Radu, hai! Coboară! Mai jos, Dănuț, mai jos, Dănuț, așa! Mișcă, mișcă! Da, Trif, da, Trif! Ești! Dai drumul peste el! Vorbește! Du-te peste el! Du-te peste el, Radu, cu ce-o dă el! Du-te, Radu! Bravo, băi, bravo! Trif! Denis! La mine, Timur stânga, repede. Băi, aproape de... Rămâi între Radu, că acum pleacă cu minge de jos! Hai! Matei, sus! Sus! Hai din gură, lasă! Hai, Raul, hai, Raul! Bravo, Matei, bravo, Matei! Hai cu piticule, coboară! Hai, Stani, desfă! Uite, repede. Stani, mergi, Raul! repede. Desfă, Stani! Desfă, uite, mergi, Radu! Hai, Radu! Hai, Radu! Hai, mă, Radu, Tu, singur Călin, bravo! Merge Raul dincolo! Dacă Tudor! Respiră, Cristi, nu, Cristi, nu! Bravo, Leo! Hai, hai! Hai, hai! Bravo, Tudor! Dai drumul, Stane! Ia-l 1 la 1, Stane! Singur, Stane! Hai, Radu, fața porții, Radu! Gol, băi! Bravo, Matei! Bravo! Pe Tudor! La jumătate de metru, alergare ușoară! Bagă piciorul! Timi! Unde ți-am zis să stai? Păi nu-i acum! Hai, hai, bravo, bravo! Nu! Pleacă Cristi, pleacă Cristi! Tu, Radu, tu, Radu! Da, Matei, vezi că aici joacă la tine. Tu dai, Stan. Bravo! Respiră, vezi că ai omul în spate, vezi că ai omul în spate! Tudor! Desfă! Desfă! Joacă Călin! Urcă Călin! Urcă Călin!
Păi loc, Stani! Hai, Topoare! Dă-i! Hai, Raul, pune piciorul, Raul! Hai, pleacă, Radu! Dă-i-o, dă-i-o, Matei! Hai, Matei, dă-i-o, foarte, Matei! Hai, Matei! Ia-l 1 la 1 la careu! Hai, mă, băie! Hai, Raul! Bravo, mă! Hai, Raul, pleacă, Dobă! Hai, Dobă! Și... Hai! Bravo, Fili! Respiră, calm, Fili, calm! Tu, Radu! Tu, Matei, dă cu capul! Bravo, Matei! Vezi cum e centru! Matei, Stane! Ajută-l înapoi! Bravo! Hai, pune, Raul! Nu cade! Unul sare, unul! Bravo, Călin, dă cu capul! Hai, Radu! Hai, Radu! Hai, Radu! Ei au dat mingea la ei. Dacă cine a dat-o aia, le dați lor. Gata. Bravo! Hai, Alex! Tu dai Raul, dă cu capul, Raul! Hai, Raul, e din el! Dă-l din gură, că nu-i de la post. Hai, vă apărați bine, vă apărați bine. Raul, dau cu capul, Raul, păi da! Dă cu capul! Ei, concentrați, mai avem treabă, hai! Tudor, rămâi pe loc, Alex! Strânge centru, Cristian, Timur, centru! Cristian, Timur, centru! Mai jos, Cristi! Urcă! Atenție! Respiră! Hai, mișcă, Stane, hai! Strânge Timi lângă Tudor! Alex, mai jos! Hai, Stani! Du-te la careu! Bravo, corner! Du-te, Raul, și bate repede! Raul, bate repede! Tudor, vino la mine, Ianici, Stane, du-te că la tine ajunge! Dobă! Vino încoace! Stă unii, Lucan, unii! Așteaptă! Raul! Gata, e târziu, gata, m-am gândit târziu. Hai, Radu! Bravo! Du-te peste el! Simplu! Băiatul, îi băgam pe ăsta. Bravo, Dan, respiră! Dane! Mingea ce, băi, băi! Ce tot a runs mingea ce, băi! Rămâi între ei, Radu, acolo! Dreapta ta, Radu, dreapta ta! Hai, Radu, hai cât de lung! Tu, Matei, singure, Nu mai, lasă-l, frânge! Urcă, du-te mai sus, Radu, vârf, sus! Stan! Hai, Timur! Ia-l 1 la 1! Dai drumul, Matei! Bravo, Matei! Scoate-i fața! Hai, Radu! Hai, mă! Corner! Hai, cu Stane! Vino încoace! Călin, vino aici! Du-te, Lucan, vârf! Du-te, Lucan, acolo! Hai, mă, Tinu! Hai, Lucan! Toată lumea! Hai, David! Hai! Hai, David! Tu dai David! Hai! Bravo! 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 Deci trebuie să bravo copil! Bravo, Filip! Ei, dați mâna colegii voștri, repede! Păi de ce nu a fost corect în finală? Haideți aici! Un meci. Bravo, Rafin! Te rog, emoții din asta! Da, mă. Haideți aproape! Înțeles? Chiar puteți mai mult, dar vreau să aveți aceea. Felicitări oricum pentru efort, felicitări pentru joc.
Am făcut niște jocuri foarte bine, cu excepția de fapt, și jocul cu Galați. Cu excepția jocului mai alergăm, da? Dar și ce temperatuță. De ce să ieși, mă? Era ultima fază. Nu, eu strigam să luați cu om, atâta tot, să facem atac. Băieți, salutați părinții, da? Băieți, felicitări tuturor. Bravo, băi! Mergeți la părinți. Hai, bine! Bravo! Deci, cine serviciu? Bravo! Bravo! Da, da, așa da, așa da! Vine, vine, vine! Da? Bine. Tot ce e acolo e a meu, numai să luați, da? Campioni, campioni. Locul 3 am luat, nu? Ole, ole, ole. Locul 3. Bine, bă, Luca! Cine capitan ale PS? Bravo, felicitări copii! Răzvan, du-te la acolo. Așa. Asta, Răzvan, spală altă. Filip, Filip. Campioni! Bravo, băi, copii! Hai, hai, hai! Dați-te părinții voastre, băi!
Cât aveți, domnul Zescu? Tudorică, tu uiți încoace. Luca, hai repede! Hai, Luca, repede! Aoleu! Mai aveți o medalie în plus? Dați-o, dar pe a mea dați-o. Bravo, Răzvanela, jucați mai bine! Capitane, da, vă mulțumesc frumos, capitane, du-te și trofeul se primește? Da. Felicitări! Ia, 3, la 2, 3 și da. Haideți să mergem acolo să facem o poză. Da, Tănuțu, în două. Hai să mergem acolo, copii, să facem o poză. Tane, hai acolo să facem o poză. Hai la poză, da? Ai dat și orar? Da. Bravo. Să nu treci pe orarul ăla cu provizoriu, da? Aștept și tu vreo lună spre Nu l-au jucat deloc. Deci toți copiii l-au jucat pe mine nu. Uite, nu pot să o duc să țin. Deja parcă... Aveți tot a voastră. Hai să facem. Dar cei înalți sus, băieți, cu fața încolo. Ei, cei înalți cu fața încolo. Păi, nu ne mai înțelegi. Hai mai aproape, băieți, mai apropiați, mai aproape. Ia vină tine și tu aici. Așa orari. 2, 3 și Miroslava, da? 2, 3 și Miroslava! Încă o dată, când mă opresc. Ia, încă o dată. 2, 3 și Miroslava! Bravo, copii! Bravo, bravo! Da. Vedeți aproape. Hai, da, la auzi ce zic, in the AR-15, pinning you sick. You taking trips to Morocco just to tan. You smoke weed in restaurants in Amsterdam. I was worth 100 grams, now I work for Cooley. I put money on your hairline, your down, and your junk. I'll be the first to set it on me. You can manage, you can manage the way in my shit. I never saw
Băieți, aveți grijă să nu vă loviți. Hai, Ani! Iani! Dă-te, Tudor, dă-te! Now I'm here in your back. Chinchillas on my back, itchy fingers on the Mac. Get Skrilla off a crack, get 50, shoot it back. Listen, homie, don't let them niggas amp you money. Cause I got niggas in Queens that kill for paying for money. Move like Kaiser, Jason Williams, slaughter the driver. My daughter Manaya, know that the kids spit fire. Reality rap, nigga check my salary cap. I give guns to my soldiers with a battery pack. What you know about light planes and heavy coke? And drugs being smuggled on them fast speedboats. It's the rap time.